Hai, fraților, că mi s-a pus pata la mulți ani, by the way. Cu anul nou, cu gazia venirii anului nou. Și hai să dăm bătaie cu Carnival Games Mini Golf. Că mi s-a pus pata rău pe jocul ăsta, să-mi bat picioarele. Deci mi s-a pus pata rău de tot pe jocul ăsta. Așa. Mamă, trebuie să-mi pus patra de tot pe jocul ăsta. Că vreau să descui toate hărțile, frate. Deci chiar vreau să le descui pe toate. Și nu glumesc când zic treaba asta. Welcome! Away we go! Create a new character, player option screen. Trebuie să dai par pe două hărți. Aia e singura chestie. Trebuie să dai par pe două hărți. Nu-i deloc greu. Nu e deloc greu jocul. Ok. Bun, așa. Așa. Ah, fuck. Așa. Bun. Oh, fuck.
Așa. Așa. Bun. Așa. Nu double bogey, frate. Așa. Ia uite, bă, frate. Așa. Bun. Bun. Hai bă, coaie. Ah.
Iar double bogey. Nu double bogey, frate, vreau par. Futu-ți lava mătii. Băga mea și pula în lava mătii. Cine a făcut terenul ăsta? Nu te morții mătii să-mi bag pula măta. Să-mi suși pula. Hai bă coaie cu puterea mătii. Bun. Ia uite bă frate cum dă. Deja am 5 lovituri. Bă, deci nu pot să fac puterea, frate. Nu mai fac terenul ăsta. Uite și tu cât de unresponsiv e mouse-ul meu. Să-mi bag pula morții mătii de mouse. Că dacă aveam un Wiimote, îl făceam de n-aveam treabă. Dar n-am bani, nu se mai găsește Wiimote.
Nu e easy deloc harta asta, să-mi bat picioarele. Nu e easy. Zice că asta ar trebui să fie easy. Mie nu mi se pare easy deloc. Frate. Așa. Așa. Iar minigame. Often says not to put all your eggs in one basket. Well, in this game, you're gonna have to. Ready, set, go! Nu am cum, că uite și tu cum se mișcă mouse-ul. Dați-vă și voi cum se mișcă mouse-ul. Așa. Asta e răspunsul meu. Triple morții, mătii. Oh.
mouse-ul morților, măi, să mă pun la mouse-ul tău, că l-arunc pe geam. Îl arunc pe geam acum mouse-ul. Thank you.
Așa, fraților, am venit. Mă rog. DNF. Așa. Stați un pic. Nu merge harta asta. Trebuie o hartă mai ușoară, frate. Bun.
frate. Mamă, fratele meu, deci mă disperă mouse-ul ăsta, să-mi bat picioarele. Carnival Games, mini golf, save game, hai frate. Carnival Games. Mini golf. Save game. Carnival Games, mini golf, save game. Golf. Ok, nu rămâne decât să jucăm against Barker. Să vedem cum dă ăla. N-avem ce să facem. Așa.
player plus. Most away we go! Ick, how many players are gone on this screen? You will need to choose if player one, choose your player two. Choose your character. Pick your character type. Here, you can enter any name you like for your player. Will you be playing right or left-handed? If you need a makeover, then here's the place to be. In the dressing Choose the size of the course by picking how many themes you will be playing through. Each theme chosen will have three holes to play. Now, pick what themes you would like to play. On this screen, you can choose to play your friends for Okay. In the water. Curse splash. Just like a pro! Bon.
Multiplayer, here we go! Pick how many players are going on this screen. You will need to choose if every player one, choose your character. Player two, choose your... Choose the size of the course by picking how many themes you will be playing through. Each theme chosen will have three holes to play. Now, pick what themes you would like to play. Sunt tot încuiate alea, băgă-mi și picioarele. Stai să mai fumez o țigară. Trebuie să găsim o cale să deblocăm toate alea. Că nu merge așa. Frate. Bărăbă. Yeah.
ia stați-mă puțin. Carnival Games Mini Golf. Wait save game. Save game complete. Un pic Carnival Games Mini Golf. Mini Golf. Golf. Hello everyone! Later, I also showed you how to use enhancements to make the game look better and open up Dolphin and then click config. Under basic settings, enable cheats. Now, run the game which you want to use cheats on and create a save file. Some cheats just won't work if you don't already have a save in the game. Now that we have a save, let's close the game and open the cheats menu. Click the game you want to use, then right click and click properties. Click the Gecko Codes tab and then click download codes. You'll need the internet to do this, by the way. Once it downloads the codes available, you can choose which codes you want to enable on the list. Here's a good one, All Worlds Unlocked. Clicking the code will show the name, the creator, and the description of the code. Once you've enabled one or more codes, launch the game again. Keep in mind that you must restart the game for codes to take effect.
Get all codes. Fail to download codes. Okay. Dolphin emulator. Dolphin, okay. Dolphin Master, okay. Stați un pic. 5-0. Hai să vedem. Help. About. 2-0-3-4. 5-0. 5-0-2-0-3-4. 0-3-4. 2-0-3-4. 7. E ultima versiune, foara mea. Properties. Open. Not bad. Okay. To edit your save. Ok, save game editor. Ok, Dolphin save game editor.
me how to edit Dolphin save game editor. Okay, Carnival Games. Carnival Games Mini Golf Edit save game. Yeah, go go, it's Carnival Games Mini Golf.
See you. Here's everything you had to turn. Filling this hole! Pterodactyls are no. Dolphin. Okay, dolphin. Bon.
development versions. Okay. Bun. Hai, poate merge pe development version. Mamă, ce bine ar fi, doamne ăștia. Dați un pic să mă îmbrac mai gros, că mi s-a făcut frig. Așa. Bun, Dolphin Master. Ok. Open width 70 zip. Ok. Hai bă frate, mergi mouse-ule. Așa. Dolphin 64. Punem pe desktop. Ok. 64. 64. Bun. Așa. Properties. Gecko codes. Gecko codes. Fail to download gecko codes. What the fuck? Uite, ăsta are.
Asta de ce nu are? Nu înțeleg. Carnivore Games Mini Golf Gecko Codes Carnivore Games Mini Golf doesn't have any cheats. Amazon Jungle. Da, stați un pic. Amazon. Time for the next course. Let's see. We haven't done that one. Amazon. Mamă, cât de mișto e ăsta cu aia. Jungle Boogie. Jungle Boogie. Alright. Ok. Bun, hai să încercăm așa. Să mai vedem dacă reușim să mai dăm un par. Dar nu știu. Sau hole in one măcar. Play medium levels to unlock hard ones. Ok. Welcome to Great Choice. Create a new character by some player option screen. Anything you like? Yeah. Okay.
medium levels. Vom mai încerca pe Wild West. Wild West! Ok. La uite, bă, frate. Thank you.
sure. That's a birdie. Okay. Wild West. This hole. Okay. Cum s-a deblocat ăla? Ok, poate fac și unii aici. Bun. Așa. Nu.
job. You may purr. Wild West. Nu. Așa. Încercăm până reușim. Seems to be stuck. He is determined to get his guests across the moat one way or the other. Ready, set, go! Bun. Se mergem și în apă.
Bă, deci nu poți să controlezi puterea, frate. Too far over par for any coins. N-am cum să fac, frate, pe mouse. E foarte greu. Foarte greu pe mouse. Foarte greu, frate, pe mouse. Futu-ți morții, măti, de ce ai dat mă în ăsta? Și mai e și Sandra. Bine, coaie, bine, am înțeles, ok, du-te morții și... Dumnezei mătii, să-mi bag pula morții și Dumnezei mătii, să-mi bag pula, să-mi sugeți pula în iad cu jocul vostru și când ați făcut cituri pentru el, să-mi bag pula în cine l-a făcut. 6 lovituri deja, nu mai, start over în pula mea. Doamne, iartă-mă ce vorbesc aici. It's in the water!
Iar se duce acolo la castel, băga mea și pula. Poate reuși să fac asta. Bă, de ce trage fratele meu? Așa. În sfârșit am dat un part, nu vine să cred. Ok. Raz Revenge Team, așa. Egyptian gods are... Shot. Mm-hmm.
Terrific! For any coins. Ia uite, bă, cum ratează, frate, la doi pași de gaură, pula mea. Like a pro! Double bogey.
De ce eu îmi bag pula în jocul ăsta? Deci eu îmi bag pula în jocul ăsta. Nu. No. Bă, râbă, mă doreau țigar.
Ia stați un pic. Trick shot. Ok. You will need the gentle touch of the Pharaoh to master this hole. Mai multă putere. Bun. Bă, ce era s-o dau. Ne, că pe asta o fac, frate. Încercăm. Ridiculous.
Așa, frate. Bun, oricum nu era bine. Acum e bine. Give him close. Abă că nu mă las până nu o fac pe asta. Și mă enervează că de fiecare dată îmi resetează poziția, frate. Îmi resetează poziția. Uite, acum eram perfect. Uite bă cum dă cu crosa ca handicapatul să-mi ba pula morții tăi.
foarte greu să controlez. Wii-ul pe... Foarte greu să controlez. Foarte greu să controlez. Wiimote-ul pe... Mai nu știu cum am deblocat nivelul ăsta. Acum chiar eram pe gaură, frate. Ok. Nu. Și de fiecare dată mă resetează, frate. Asta mă enervează. Asta e ușoară, fratele meu. Nu. Not even close. Nu.
la un moment dat tot trebuie să reușească lovitura asta. Hai bă, că o calculasem bine de data asta, pula mea. Ia uite, bă, frate.
nu vrea să intre în gaura aia mingea, nici să o bați, frate. Deci nu vrea să intre în gaura aia mingea. Sper să fie bine acum. Nu e bine. Mai multă putere. Și trebuie de fiecare dată să mă resetez poziția. Băga mea și pula morții mătii. Poziția mătii. Hai bă, că vreau să deblochez Amazon Jungle, în pula mea. Dacă nu, o să o fac cu Hex Editor-ul și tot o fac. Tot o fac, frate. Nu era bine oricum.
era perfect. Ultima oară. Deci ultima oară când încerc, îmi bag pula în el de curț, de traseu, de pula mea ce-o fi corț, îmi bag pula în el și în Dumnezei măsii cui a făcut ăla să moară de cancer, în pula mea, să facă cancer să moară. Asta îi doresc celui care a făcut jocul ăsta. Și nu a făcut coduri pentru el. Da, ultima dată. Nu, are ceva cu mine gaura aia. Are ceva cu mine gaura aia. Nu vrea să mă asculte. Bărăbă.
Care e soluția? Fix editorul. Hai să căutăm pe net. Bun. Carnival Games Mini Golf. Ok. Ex-editor. Ok. Hello, today I'm going to be showing you how to modify a GameCube, I'm sorry, a Nintendo Wii game. I'm using the Dolphin emulator today, and I'm going to be modding My Life as Kings. I'm going to be changing the attributes of my warriors that I have acquired during the game. My name is Splinter Craig, and you've just been using full games, and the third one is for WiiWare games, the usual third. Stați un pic să instalăm Hex Editor. Bun, Hex Editor. Da. Da, asta nu merge, Hex Editor. Ok. Dar cu ce modifică asta? Stai un pic. 30 to 50 MB games. Ok, ok. Wii Hex Editor, and once you open the file up, you should see the title of the game. Hex Editor. Hex Editor. Workshop V6. Accept, yes, yes. Bun. Hai și fă, așa. Ok. Yes, remove all version of accept, yes. Complete. All features installed. Okay. Finish. Starter system before the configuration file. What the fuck? Bă, bă.